Salut! Astăzi, da, am uitat să intru. Nu contează. Da, astăzi am uitat, o să ne jucăm cu controllerul. Sper că o să vorbesc un pic mai tare. Dar, ce o să vă spun e că astăzi, da, tot o să facem roleplay, da. Dar numai că acum vedeți cum pregătesc eu video. Încă pregătesc. Sau nu, că astăzi vreau mai mult, de exemplu, să fac, nu un fel de roleplay. Nu zic că de Crash. Nu! Vreau să vă întreb cum, de exemplu, vreau să fac server public, da? Știi? Și așa, aș dori să fac server public. Dar asta nu o să fie un fel de roleplay, mai mult știți ce o să fie. O să vă arăt ce moduri am mai instalat moduri, nu. Hai, încărcă-te. De obicei când se carcă eu mă uit la YouTube Shorts-uri. Dacă vreți, știți cum facem? La videoclipul ăla care a strâns, cred că peste 300k, 300 vizionari, stai să fac cum am uit. Las că intru. Și canalul. 262, da? Și ăsta 91. Dacă la facem asta 300, da, îl vedeți, eu sper că se vede, nu? Dacă facem... Bă, se vede? Sper că se vede, nu? La ăsta... Da, la ăsta o să dacă facem 300 și la asta 110, promit că facem 7 abonați, de când 7 abonați, ok. Vă spun eu. Și ce o să facem? O să reacționăm la un videoclip și scrieți voi în comentarii ce videoclip vreți. Eu n-am treabă. Ce videoclip vreți să facem, ăla îl facem, da? Ia să ne facem. Să dați mai încet. Eu am zis să vă dați mai încet. Dar nu știu ce are de face tot, că am observat și eu când editez videoclipurile. Da, mă joc de pe controller, dacă cine nu știe. O să dau jocul mai încet. O să dau jocul mai încet pentru că e prea tare. Asta e frână de mână, ok. Da, și la 330 de vizionări și 110 la ultimele două videoclipuri la care le-am filmat. Poate și la 10 abonați poate o să-mi arăt fața pe YouTube. Nu promit, eu doar zic că poate nu o să o fac. Așa de respawn, ok. Nu prea m-am jucat de mult cu maneta. Și ce vreau să vă spun, că dacă ați auzit la începutul videoului, că am zis că vreau să mă ajutați cum să intru pe server public, pe server public, pe ăsta, pe BeamNG Drive. Habar n-am. Care trântește ușile în casa asta. Hai să ne luăm duba.
Știu, sună ciudat, dar vorbesc cu voi. Hai că ne luă Dacia. Cam o cu Dacia. Renault. Hai să o luăm. Mamă, sunt 1000 de... Mamă, nu mi se încarcă. Wow, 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 wow. Mamă, unde am ajuns? Ola, Brazil? Sandero spălat-o cu Dero. 27.000 de dolari. De mie am un cag. Nu, ce să zic. Calul, bă! Bă, de e cal. Am văzut calul. Oh my god. Mamă. Aoleu. Are și el 80 la oră. Stai să dau ca asta mai încet. Și asta face nu... De obicei nu stau cu cameră cu asta foarte... cu sunet foarte mare, dar... mă bâlbei. Ați auzit? Cred că auziți că mi se aude poc, poc, poc. Nu știu cum se aude poc, poc, poc. Și... mă enervează când se aude pentru că nu sunt videourile clare. Și nu-mi place asta. Ok. Am și Stumble Guys dacă vrei să ne jucăm. A, da, și vreau să vă zic. Trebuie să vorbesc cu tatăl meu să vedem dacă facem 300 de vizionări la videoclipul ăla cu cerc jocuri realiste pe Mega Drive. Moduri, nu jocuri. Moduri și la ăla celălalt 100 de vizionări. Poate mi-a volan de pe mag. Și ne jucăm cu volanul, așa. Am văzut unul la 500 de lei. Are 200 la oră. Loganul, bă. Asta nu e Logan, e Sandero. Îmi place interiorul. Dă înainte. Măi, asta să fac roleplay, dar acum am improvizat că dacă făceam roleplay intram direct de la casă cu... Da, și vreau să vă zic că tot așa o să apară un videoclip, dar nu vă spun ce e în el. E cam scurt, cred că. Mamă, nu că accelerează. Mulți metri am mai mers și mașina asta. Bine am mai scos. Dar l-ați văzut pe ăla ce câte am mers? Acum să nu lovesc vreo mașină. Aia am văzut-o eu. Uite-mă! Hai, eram pe banda de urgență. Acum eu filmez de pe un laptop, nu filmez după cine știe ce mare calculator RTX, ci e un laptop cu care fac eu treaba, merge foarte ok, merg foarte ok, ca suntem român, nu ungar, din Ungaria. Să nu mă jurați în comentarii aia care sunteți din Ungaria. Cum claxonam? Așa. Ok. Woo!
Ma, uite, zici că joacă ora. E, asta e, eu acționez mașina acum. Dacă sunt camera. Ma, n-aș schimba camera, că nu. O dat de la început. Hop. Deci. Stai că schimbăm mașina. Ce mașină să iau? Au picior, au picior, au picior, au picior, au piciorul. Aici era modul ăla. Vreți să ne luăm ăsta? Nu m-am jucat cu asta, deci să știți. Cu unele moduri nu prea m-am jucat. Pentru că nu am avut chef. Nu mă gândeam că e deschis. Da, vreau să vă spun că... Stai că vreau să vă spun ceva, dar am uitat ce. Nimic, dar mă gândeam, uite că sunt și încărcat modul. Aoleu, nu e prea rapid. Ce vreau de la un SUV. Toate modurile astea care le am, unele sunt după BeamLeaks, modul cu Huracanul, care încă nu o să apară. Acum mai... da, și vreau să testez Volvo ăla care l-am avut. O să vă spun, am vândut Volvo-ul de pe seria mea de Play. Viața reală, cum ar veni că e un fel de viața reală, că cam așa ar trebui să numească. Sper să... L-am vândut, am luat un Mercedes. Am luat un Mercedes, zic că e mai ok Mercedesul. Am și modul cu tornade. Nu am nimic, eu nu am nimic. Nimic, zic, pățit, lovit ceva. Dai că prinde și el 200 lor, e ok. Nu, adică pentru un SUV care e un pătrat, efectiv asta e un pătrat. Asta e un pătrat, efectiv, asta e un pătrat. Uhu! Eu zic să frânăm. Eu nu știu lăsa frâna. Eu nu știu apăsa frână. Eu n-am frână. Uiu, uiu. Țin minte prima dată că ce-am făcut când am... Și ce-am făcut eu prima dată? Când am intrat pe joc. Trebuie să schimbăm înapoi. Uneori mai folosesc și tastatura, dar... Nici... Bă, acum... Așa. Schimbăm modurile, schimbăm vehiculele. Dar să știți că nu prea le-am testat așa toate modurile. De unele nu prea m-am atins. Da, asta vreau să vă spun, e o rachetă. M-a jucat, am intrat și pe alte hărți.
Stai de... Eu de modul ăsta nu știam că l-am. Stai, am... Nu știam că am modul ăsta. Ok. Da, și v-am zis, uite, 262,91. 300 și 100. Da? Promite? Eu vă promit. Dar voi vă trebuie să vă mai țineți de o promisiune. Eu vă promit, dar nu știu cât de bine vă țineți voi de promisiune. Și dacă asta face 3 like-uri, vă promit că ne jucăm Stumble. Guys. Stumble, guys. Am... Ce se aude așa? Auziți? Când virez face așa. Nu știu, dar când face... îl simt că virează, dar nu prinde. O să... Bine, am ce vreau pentru o mașină care are 3 tone dacă n-are. Nu te cred că e sorura ta. Nu prea aș vrea eu să mă întind pe videoclipul ăsta. Sper că e cam lung. Da, ok. Dar o să mai vreau să vă arăt o singură mașină. Sunt un pic răcidă. Și, stați un pic. Asta. Bă, dar care dă cu ușile? Ia uite iar calul. Clopoței, clopoței, vesel clopoței de la căluș. Ok. Vreau să vă zic că mai facem un accident cu mașina asta și mai acolo să mă pus să editez la videoclipul ăsta. Vreau să vă zic că și ăsta are airbag-uri. Și nu mai... Trebuie să testăm mașinile să vedem dacă au airbag. Adică, de la mă, dacă faci accident să te prevină, mă, să nu te lovești. Cred că cred că, nu cred că e prima mașină care prinde 300 din video ăsta. Să fiți voi mai atenți dacă prinde o mașină 300 la oră. 330. Și... Ok. Mamă, dar tremură controllerul, consola auzi la mine. Mamă, dar tremură în ultimul hal de tare. Oprește-te! No, așa să se oprească video, așa să se oprească controla cum se oprește videoclipul. Ciao!